parchezi, mă? Nenorocitule. E domeniu public, doamnă. Pot să parchez, băgați-o în curte. Băgați-o în curte, vă rog. Aici e domeniul public al meu. Și după aceea eu mă duc la altă poartă și tu trebuie să vii la mine la poartă. În ce scop? Pentru că altcineva a parcat la mine în poartă. Du-te, mamă, la tine la poartă. E domeniu public, doamnă. Haideți să nu... Că ăsta e domeniul public. Păi nu vi se pare normal că e domeniu public? Eu nu te-am văzut. Nu mă vreau că e domeniul public. Măi băiete, dă-mi voie să-mi parchez mașina la mine. Puteți să o băgați în curte, vă rog. Deci ești obraznic. Nu, e domeniu public, am voie să parchez aici, e spațiu... Așa. Dacă mai te poți urca Dau în două ea. picioare în gură, fie al dracu de țăran. Fie al dracu de țăran nenorocit. Mă, dracu, ce mă duc frumosul și face ce fără? Păi și eu am zis cu frumosul că e domeniu public. Te-a făcut, mă, actor? E spațiul dumneavoastră, aveți aici loc plătit la ADP? Aveți plătit loc la ADP? Cum? Aveți loc plătit de ADP? Bineînțeles că am plătit. Dovadă, arătați-mi dovadă. Dacă Bă, plăteați la obraznice, ADP, aveți tu aici pe trasat margine numărul. Nu ți-e rușine că ai o vârstă. Păi dacă vă prind că ați făcut ceva la mașină, Ce să mă ați încurcat-o. după mine? Ce m-a amenințat, că ce? Nu, a zis domnul că dacă... Eu nu-ți fac nimic, nesimțitule ce ești. E chestie de obraz. Altceva noi. Dacă ești un porc, asta este. Da. Ce pizda mă tu m-am greșit? Ce dracu de aici? De ce mă jigniți, doamnă? Cu ce v-am greșit? Dracu de aici, lasă-ne în pace, nesimțitule, nu ți-e rușine, nu te uzi la vârsta mea, mă, nesimțitule ce ești. Nesimțit. Ai spus frumos? Păi ce domeniu? De domeniu public. Dar unde e aici domeniul public? Eu nu am... Aici, strada asta e domeniu public, uitați, e cât se poate. Spațiu public. Da. Filmează până ți-o veni spumele. La noapte, idiotule, să o păzești. Da? Păi am camere pe ea. Ce crezi? Ba pula în camerele lui măta. Da? Nu, Dumnezeu. Hai vină cu. Hai, filmează-ne. Haide, hai. Hai, mă, mică, hai. Nu, pleacă de aici, ne-ai simțit.